dimineața. Ui, bună ziua! Eu sunt Costea. Astăzi am ieșit să mă cătui cu skate-ul. Să mă duc să mă plimb cu skate-ul. I-am sunat lui prietenul meu Goș și el nu răspunde. Cred că el o să-mi sun înapoi mai încolo. La noi în Rusia e tare cald. Dacă se uită asta Ilis vlog, apoi o să fanul lui preferat. Amuia ne întorceam și ne duceam iar în vale. Cum la mine nu e skateboard, dar e mini-board, cum vă spuneți. E ca skate de asta. Amuia eu mă duc să mă plimb prost acasă, mie mi-e tare plictisitor. N-am ce facem. În Rusia mereu așa. Ieri am fost la Domodedov. Asta e un oraș, cum nu chiar un oraș mare, ca și Chișinău, dar e miceluț ăleacă. Mai michitel. Noi vara asta o să ne ducem la mare. Și mâine o să vin la mine. Ксюша, asta e fata pe care eu o iubesc. Și o să mă cătui cu skate. Amuia noi ne ducem la club. Să vedeți clubul de la noi. Ui! Băi! Сейчас, Амош. Stați leacă și ne-am dus. Mergem cu viteză. Uitați-vă, ăsta e drumul care te duci la club. De asta e o casă, care încă se construiește. Eu a fost arsă. Cum nu trebuie, Am să trecem de fiecare. E că este clubul. Ui! Eu am fost am căzut de pe skate. Uite, ăsta e cu clubul. De aici noi ne jucăm fotbal. Mereu. Acolo este și pentru copii parc, unde sunt scărânjuri, roți de astea care cu volan și se învârtesc. Sunt acolo unde să cătăi. Dar eu, astăzi clubul e închis. Dar eu mă duc să mă plimb pe aici. Pe unde noi ne jucăm fotbal. Eu sunt moldovan, numai că trăiesc în Rusia. Astăzi la noi e duminică. Duminică clubul e închis, dar la club peste Wi-Fi. Dar cine joacă Minecraft? Eu asta tare vreau să știu cine joacă Minecraft. Să joace cu mine pe telefon. Pe telefon.
телефон, теперь калькулятор с платежкой. Или с тому, или с криком между скайп. Видите? Все, песты за ажонче. Все, папа.